Bună ziua, ați venit la un nou vlog. V-am promis că o să vă cânt muzica mea preferată, care e muzica mea din gândul meu, care e muzica mea foarte faină, care o să o postez pe YouTube. Și după aia eu o să mai cânt una, dar când o să cânt eu, să vă uitați pe YouTube. Și eu și mă joc Roblox când cânt. Dar când o să cânt muzica cealaltă, acum cânt prima, care e din gândul meu și care am făcut-o eu. Muzica asta, din gândul meu. Da, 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 da. Eu merg la magazin și găsesc o pâine. Tân, tân. M-am întâlnit cu abonații mei și ne distrăm și ne jucăm. Nu e distractiv să mai ne jucăm, că plecăm la școală. Hai să mergem la școală, că e mai fain câteodată, dar să ne îndreptăm. Da, așa, dar m-a sunat prietena mea. M-a sunat prietenuța mea și de asta. Da, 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 da. Perfectul. Ce atâta, măi? Nu văd nimic. Așa, nu mai spatula mea. Aoleu și Doamne! Acum citam eu, acum cântam muzica mea imaginară și am învățat să pun pe YouTube. Uite ce am pus pe YouTube. Da, ia uite-te. Uite-mă. Dar lasă-mă să zic cum se face. Pui aici, se poate și fără Spotify să pui. Pleacă pleci la școală. Bună ziua, dragii mei! V-am promis că o să cânt muzica mea imaginară care am făcut-o eu și când o să mai cânt cealaltă care o să fac eu, după aia eu o să mă joc Roblox, dar și o să cânt. Dar acum cânt fără Roblox. Hai să cânt muzica. Cânt, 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 cânt. Hai să mergem la magazin, cântând. Hai să mergem să luăm o pâine, cântând. Hai să ne jucăm, să ne distrăm, cântând. Hai să ne jucăm cu toții, nu mai avem timp, că plecăm la școală. Dar mie îmi place școala, dar teme mai puține, că mie îmi place școala așa de tare, dar teme mai puține, tun, tun, tun. Hai să fac așa. Da, așa, gata? Și cam așa fratele meu și da, cam așa arată muzica mea, care am făcut-o eu, din gândul meu. Și vă pup, dragii mei, spor la școliță!